percepi pe Mariana? Am găsit-o în astralul mijlociu. Are un grup de copii la care ea predă. Îi învață despre științele naturii, îi învață despre plante în general, despre proprietățile plantelor. Îi învață tipurile de sol și plantele care sunt potrivite respectivelor tipuri de sol. O percep de jur împrejur foarte luminoasă, decât că are o aură foarte frumoasă de jur împrejurul ei, doar că uitându-mă mai atent la ea, exact cum sunt aliniați centrii de sus până jos, e fix o dungă neagră. În momentul în care m-am apropiat, mi-a spus că sunt cam mare pentru grupul ăsta. Aici sunt copii cuprinși între vârsta de 5 ani și 10-11 ani. Îi se pare că sunt cam mare. Ar trebui să știu deja ceea ce predă, ceea ce învață ea. Spune că tu n-ai venit ca elevă, ai venit ca vestitor a unor informații, a unor știri. Să-i dai niște informații pentru ea, să se oprească puțin și să te asculte un minut, să stați de vorbă. Nu, îmi spune că nu. Îmi spune că a trimis, a lansat în univers intenția ca cineva să vină să-i răspundă la întrebările referitoare la visele care le are. Bun, să spună ce vise are ca să, iată, îi dai răspunsul. Visează o femeie care îi seamănă relativ destul de mult, îmi spune, dar o visează singură și tristă, parcă o simte plină de regrete și nu înțelege de ce simte în interiorul ei niște palpitații la inimă când se trezește. Deschide un ecran, Amalia, și arată-i pe Mariana din corpul fizic de aici și acum și spune toate problemele, subiectele pe care le-a spus la început, cu care ea se confruntă ca să înțeleagă cine este cea pe care ea o visează. Trăiește într-un oraș din România, este singură. Și-a dorit să fie singură, o recunoaște acum. Dar spune că și-a dorit să fie singură. Multe vieți la rând a considerat că bărbații sunt o piedică pentru femeile care vor să evolueze, indiferent de natura evoluțiilor. A considerat că bărbații împiedică, bărbații te constrâng, bărbații te bat, bărbații sunt alcoolici, bărbații îți provoacă necazuri. Pentru bărbat trebuie să fie o menajeră, o slugă, trebuie să stai în picioarele lui. Acest program l-au primit și celelalte femei din familia ei care au rămas singure, iată, în ultimele generații, toți bărbații au murit? Toată familia ei a avut probleme cu bărbații. Din același motiv, din dorința de a evolua? Toate femeile au vrut să evolueze, iar ea duce mai departe sentimentul de evoluție, dar și de ajutor totodată pentru umanitate, pentru ceilalți. Îi place să contribuie, îi place să lase ceva pe unde merge. A putut să facă asta de-a lungul timpului? Și amintește? În mare parte da, dar cu sacrificii foarte mari. De ce cu sacrificii? Știe de ce? A înțeles de ce sacrificii? De ce a trebuit să aibă parte de sacrificii? E ceva de genul, mi-arată ca și când este într-o apă, dar ea merge împotriva curentului, nu curge cu apa, merge în sens invers al apei. Mi explică spiritul meu, a ales întotdeauna calea grea, inconștient. În baza unor programe, spune spiritul meu. Exact. Aici vreau să o aduc, să înțeleagă de ce s-a străduit atât de mult, de ce i-a trebuit atât efort. A crezut că
Dacă alege calea ușoară, deși a văzut-o de multe ori, a crezut că nu va ține sau nu va aprecia. Nu, este o influență, un program pe care ea l-a rulat, implementat de niște lumi nevăzute pe care ea nu le-a conștientizat suficient și acum a venit timpul, iată, în evoluția speciei umane, majoritatea oamenilor să înțeleagă problemele cu care se confruntă aici pe pământ, în viața în fizic, și de aceea își dorește, acum când a venit momentul, să le înțeleagă și să le elibereze, să aleagă calea ușoară, pentru că ea merită să facă totul cu ușurință, e liberă să-și creeze experiențele după bunul ei plac, fără piedici, fără influențe negative, fără manipulări. Și noi îi vom arăta acum care au fost toate cauzele. E pregătită să le primească, să le vadă, să le înțeleagă? E nerăbdătoare să învețe lucruri noi. Îi place să asculte. Foarte bine. Mariana Fizic, dai și tu comandă în gând odată cu mine că dorești acum și aici ca toate entitățile care te-au manipulat, care ți-au făcut contracte fără voie, păcălită, din neatenție și sub orice altă formă, ca să te pună în suferință pe orice temă, alege acum să le vezi, să le cunoști, să le înțelegi și le chemi pe toate, absolut toate, din toate timpurile și spațiile. Să vină acum în fața voastră cu toate contractele, cu punctele, subpunctele, hologramele, copiile, amprentele, absolut toate. Să vină acum în fața voastră ca să le cunoști, să le înțelegi și să te eliberezi. Când număr până la 3, vor fi toți în fața voastră. 1, 2, 3. Și absolut toate entitățile sunt în fața voastră cu toate înțelegerile și contractele verbale scrise de orice altă natură. 108 contracte. Olei. Da. Lucifer, Baal, Zeus, Da. Iahve, Ra, Anubis, Nodec își spune, e din minus. O singură dată l-am mai întâlnit. Da. Ăsta cum îi spune, primul om, niște reptilieni, Dracos e mai în spate și niște insectoizi. Are pe singurătate, are pe sacrificiu, are pe donație, are pe datorie, are pe subjugare, are pe înjugare, are pe pierdere, are pe boală, distragere, renunțare, abrogare, denunție, aș zice că dezastru, dar e cam șters ăsta. A avut ceva probleme cu locuințele. Da. Neștiință, le înțeles, pare. Da. confuzie, iar durere, oboseală, agitație, obstretică, înghesuială, aglomerație. Și când citesc aglomerație, îmi arată în interiorul ei ca și când e un cumul de emoții, dar emoții, cum să spun, emoții haotice, în sensul că văd că îi combină ceva de genul o bucurie cu o tristețe și rezultă un fel de melancolie. Adică nu știe ce simte în momentul ăla. Exact. Un fel de haos, da. Are semnat la insectoizi că acceptă să-i se preleveze ADN
pentru diferite Experimente. hibridizări. A reușit? Da, Până când? Sunt în viață? da. Wow. Așa. Se repetă, se tot repetă. Bun. Bun. Hai să începem să le ardem. Mariana, dai comandă să se creeze un foc purificator unde vei arde, prin comanda ta, prin puterea și voința ta, toate aceste contracte acum pentru totdeauna. Pentru că ai înțeles că singurul care te ajută este spiritul tău și că ei te ajută doar prin puterea care se află la tine și tu alegi acum să-ți recuperezi puterea, să-ți aduni toată puterea de la ei ca să o folosești. Nu să te lași păcălită, să se folosească ei de puterea ta și să-ți dea ție doar cu picătura și doar când vor ei și așa mai departe, ce ai înțeles tu din toate sesiunile. Cât număr până la 3, toate aceste contracte vor fi aruncate în focul purificator și arse din scoarță în scoarță. 1, 2, 3. Acum se ard în totalitate, pentru totdeauna. Și îți recuperezi toată energia care se întoarce la tine purificată, curată. I-am specificat lui Iahve să ardă inclusiv ritualele. Așa, ritualele. Acum, da. Oricum erau specificate și în contractul lui. Au plecat toți, singurul care a rămas este Iahve. De ce? Pentru că are pact verbal, promisiune și legământ făcut cu el. Da, foarte bine, Mariana. Acum îți revoci toate pacturile, toate legămintele, toate promisiunile pe care le-ai dat lui, destructurezi toate cuvintele, toate gândurile pe care le-ai creat atunci, sunt în câmpurile tale, stă în puterea ta să le destructurezi, să le cureți, să transforme acea energie în energie liberă, curată, pe care ți-o iei înapoi și anulezi orice înțelegere, orice pact pe care l-ai făcut cu el, pentru că ai înțeles că nu ți este benefic ție, ci lui. Și tu refuzi să-i mai hrănești. Și când număr până la 3, toată această energie se transformă și pe el îl trimiți de unde a venit. Îl eliberezi din câmpul tău acum. Refuzi să mai apelezi la el, să mai îl folosești, să-l mai chem vreodată sau să-l mai pomenești în experiențele tale de acum încolo. 1, 2, 3. Curățat tot acest câmp. Da. Foarte bine. Țin să te anunț că înainte să facem camera de lucru, să chem contractele, a fost foarte grijurie și a eliberat pe ziua respectivă elevii la care le preda. Draga de ea. Foarte bine. E foarte conștiincioasă. Și ordonată și atentă. Și... Foarte bine. Acum ea va decide dacă va mai continua sau nu, dacă este în beneficiu ei, dacă era activitatea ei conform contractelor sau nu. Vedem după aceea dacă mai apare acea scenă. Acum să mergem să-i faci o scanare a Maria, să vedem ce i-au lăsat entitățile, ce programe, ce implanturi, ce blocaje, ce suferințe, ce emoții. Să-i scoatem tot. Unde te duce, în primul rând? În corpul ei. Pe piele. Așa, bobițele de pe piele. În fizică aș zice că e și o acumulare de metale, dar nu e, n-aș zice că este neapărat îngrijorătoare pentru fizic, dar în energetic este insectoizii sunt Responsabil? da, percep că
S-a lucrat pe ADN-ul ei pentru micropigmentare, îmi vine să spun. Și se știe deja că ce se face pe ADN, tot ceea ce ține de ADN-ul ei suferă schimbări, modificări. Și de aceea au apărut. Da. Curățăm orice amprenta lor, orice urmă lăsată acolo, orice energie care generează această inflamație, această perturbare, orice toxină lăsată de ei energetică, de orice fel. Curățăm. Și poate acum distrugem și clonele. Da, Hibrizii, pardon. Da. Dai comandă, Mariana, că dorești acum să-ți recuperezi energia din toate aceste creaturi ale lor și să destructurezi tot ce au creat cu amprenta ta, cu energia ta, cu ADN-ul tău energetic. 1, 2, 3. S-au dizolvat toate. Da. A reușit, da? Bine, mai departe, hai să vedem ce mai are de eliminat implanturi. Are un sigiliu pe primul câmp. E un sigiliu de invizibilitate. Are spectru mai larg de acțiune. De acțiune, da, inclusiv pe prosperitate, în sensul că are un anumit nivel de prosperitate, nu avansează mai mult de atât. Nici nu scade, nici nu crește, rămâne cam același. I-au fixat o limită. Dar și pe socializare, la fel. Are întotdeauna cu prietenia, un număr, cu relațiile. exact, Da, să nu depășească cumva. Un număr fix și dacă pleacă unul, vine altul. Exact. Da, scoate. Are la ochi. E ca un fel de cheag de sânge, dar e implant, nu e în ochiul drept, la colțul extern al ochiului. Ăsta și în fizic, câteodată parcă e o pană care o gâdilă câteodată și tot îi dă senzația să dea cu mâna, să scarpine, să... La ambele urechi îi percep ca două piulițe, parcă ar fi un pai, dar mic, subțire, tăiat așa 1 milimetru dintr-un colț, încă 1 milimetru și e băgat în câte o ureche. Asta tot timpul, pe o parte, parcă o impulsionează să facă așa. Dar pe partea elaltă, totodată, își pune întrebări. Dar dacă am prea multe, dar dacă nu fac față, dar dacă nu fac bine, dar ar trebui să le fac pe toate odată, ar trebui să mă opresc, dar mai bine mă odihnesc, dar... și în felul ăsta parcă obosește gândind. Da, incoerență în gândire care îi dă o oboseală. Și confuzie. Da, perturbare și confuzie. Sigur, da, scos și aruncat. Chakra coroană. Da. Către glanda pineală. Are ca un fel de boabă de strugure sau ca o jumătate de ou mai degrabă arată. Tăiată. Un ou fiert tăiat așa pe din două. Dar e fier cu lemn. Asta îi provoacă... Are o expresie, parcă mi-ai dat cu un ciocan în cap sau parcă tot o aud, parcă mi-a picat un bolovan în cap. Senzația asta o are, da. Exact asta mi-a zis, parcă mi-a picat un bolovan în cap, parcă mi-ai dat cu un ciocan în cap. Când
are senzația asta sau parcă care o târnă pe cap. Asta o împiedică și la conexiunea cu sursa pură. Nu total, dar o împiedică. E ca și când se încarcă pe jumătate. Inima e... În energetic eu o simt puțin slăbită de prea multă luptă, îmi spune. Lupta să facă față. Lupta cu nedreptatea vieții. Lupta cu viața. Era ancorată și în programul, cred că obosea și acolo, Amalia, uite-te tu. Era ancorată în programul ăla pe linia aia paralelă în care preda, se ducea tot timpul și muncea cu copiii, nu? Obosea. De câte ori am întâlnit astfel de situații, persoana se simte obosită și agitată noaptea, mă rog, rămâne fără energie și așa mai departe. O influența? Nu. Nu mi-arată nimic când ai spus chestia asta. E ca și când o parte în fizic a fost dorința ei să ajute în continuare copiii, să-i sfătuiască, să-i formeze. Dar să-i formeze pe partea naturală. Să-i formeze nu către tehnologie, să-i readucă către mama pământ, spune. E o chestie benefică. Da. Bun. Și ei place. Și plăcută și nu e obositoare, da. Exact. Întotdeauna mi-a spus că a ales copiii pentru că nu există copil rău, există doar copil neînvățat. Există doar copil neiubit. Cât timp te comporți bine cu ei în copilărie, vor fi oameni plini de afecțiune în maturitate, la maturitate. Dar acum, zi. A fost benefică dorința ei pe care și-a exprimat-o atunci în spital, de a nu muri niciun copil pe tura ei? Da, dar chestia asta a costat-o. A costat-o singurătatea și a costat-o lipsa copiilor. E ca și când ea s-a sacrificat pentru copiii respectivi și astfel a rămas ea singură în continuare și fără copii. Pentru că a cerut asta? Să nu moară niciun copil? Totul are un preț. Am înțeles. Atenție la ce cerem, deci. Ca de obicei. Da. Bine, da, în tinerețe nu știm ce și cum. Noi credem că Dumnezeu ăla ne ajuta, ne făcea, ne dregea, știi? Și că tot ce cerem se îndeplinește, dar iată, cum zici tu, totul are un preț. Ea a cerut pentru copiii altora, nu a cerut pentru copiii ei și, într-adevăr, cât a fost ea pe tură, drept dovadă, n-a murit niciun copil pe tura ei. Da, așa a zis. La plămân. Da. Are o chestie, e în centrul energetic al gâtului, centrul energetic al inimii, al plexului solar. Deci toți trei ăștia centri energetici funcționează haotic la ea, în sensul că, uitându-mă la plămân, e ca și, pe lângă faptul că meridianul plămânului nu e în concordanță nici cu gâtul, nici cu inima, nici cu stomacul și nu-l percep curat, nu-l percep valid, nu-l percep optim pentru ea, parcă e nefolosit. Și foarte multe larve astrale pe plămânii ei. Curățăm toate larvele de pe plămânii ei. Aruncăm în focul purificator și le destructurăm pentru totdeauna. Cauza fumatului
singurătatea. Riniti. Da. A lucrat pe ei. Adică se vede că a lucrat pe ei. Percep în stângul un mic implant ca o baterie din aia semirotundă, mică, dar e inactivă. Da. Și asta îi conferea oboseală. Are foarte mult regret în ficat, foarte multă vinovăție în ficat, foarte multă tristețe în plămâni, în ambii plămâni. Nu ne auzi, Maria? Aud. Ne auzi? Atunci stai liniștită. Stai liniștită, relaxată, nu trebuie să mai umbli la telefon. Voiam să nu mai sune. A sunat cineva. Ok. Hai, reglează-l. Da, Maria, continuăm. 3 avorturi percep. Da. Da, cum să spun? Parcă unul e foarte vechi, așa îmi dă senzația. Are o altfel de, cum îi zice, de consistență, are o altfel de structură, are o altfel de... A fost hibrid fetușul ăsta. Și da, se percep urmele înseminărilor pentru hibrizii. Putem să ștergem amprentele? Da. Bun, ca să nu mai... Nu-i percep fetuși în câmp. În câmpuri, nu. Bine. Picioarele. Îs mai slabe decât în mod normal. Lipsă de energie? Nu aș zice neapărat lipsă de energie, aș zice folosite în mod excesiv. Se poate, da, am înțeles. Adică e ca și când picioarele ei au fost foarte active, dar parcă au mers în gol. Și au consumat energie mult. O încărcăm de la pe energia pământului când îi facem pământare. Să vedem dacă se schimbă ceva. Acum îi cobor, îi curăț de sus toți centri, linia aia neagră care ți-am zis că o văd la început pe centrii energetici. A avut și niște interferări cu niște elementali, percep. Tot pe spate, pe zona plămânilor. E ca și când s-au hrănit cu tristețea ei. Oricum are o chestie cu... Își maschează foarte bine tristețea. E ca și când ce rost are să încarc pe alții cu nefericirile mele, fapt oricum e consumat. Mai bine, chiar dacă sunt tristă, eu fac pe fericită, știi? Câtă energie a sufletului avea când ai cunoscut-o, când ai întâlnit-o prima oară, Amalie? 67. 67? Câte vieți a avut pe pământ? 607. Ok, mai departe.
Ce mai are de șters, de scos? I-am curățat linia respectivă. Hai să mergem la liniile de potențial de suferință, atunci să-i curățăm și acolo, să o deconectăm de toate cele. Da, pe singurătate. Multe. Uite, mai spre dedesubt văd foarte multe și pe străduință. Da. Să spui acum, Mariana, tot ce-ți dorești tu, puneți intenția pe aceste linii noi de potențial pentru experiența prezentă și viitoare. De exemplu, să ai sănătate totală și permanentă, să ai armonie cu toate persoanele, să-ți găsești prieteni, ce vrei tu. Și toate dorințele tale să le pui acum și în timpul ăsta o deconectăm și de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Da, de la entități și de la câmpurile lor, văd că se mai deconectează iar. Așa. Interzice să mai vină vreodată să se facă experimente pe ea, refuză, șterge orice amprentă și orice idee de a accepta aceste programe. Da. Bine. A terminat? Da. Hai să chemăm persoanele din prezent în viață, să-ți curețe cordoanele. Destructurezi, Mariana, acum pe cordoanele tuturor persoanelor pe care le-ai întâlnit de când te-ai născut până acum. Tot ce ai transmis persoanelor cu gândul, cu vorba și cu fapta, informație, energie care i-a deranjat, care i-a îngreunat, care le-au făcut rău, destructurezi acum pentru totdeauna. Te ierți, îi accepti, te accepti, îi eliberezi și te eliberezi. Transmite-le și lor informația, să-și caute în sufletul lor, să-și caute spiritul lor, să comunice și să-și creeze în libertate experiențele. Și pe cine are? Nu are. Fostul Din soț, familie. verișoarele au venit. Fostul soț înseamnă că încă mai trăiește, da? Că ea nu știa de el. Eu îl văd aici. Eu am întrebat-o și a zis că nu știe dacă mai trăiește, deci înseamnă că dacă a venit, trăiește. Bun, să curețe cordonul cu el, să se libereze și de el, că e important. Cununiile și le-a curățat, să curețe cordonul și cu el, la fel. Îi transmit Mariana, cu orice gând, vorbă, atitudine, comportament te-am deranjat, te-am supărat, anulez acum tot și curăț toată această energie, toate câmpurile în care noi am experimentat. Transform în energie pură. Văd că a lucrat foarte bine pe moștenire, pentru că, deși cu verișoarele percep că a fost o chestie karmică, o amprentă doar, a curățat ca lumea cu ele. Referitor la fostul soț, licăre. Ce licăre? Asta, câmpul lui, licăre. Asta îmi dă de înțeles că nu e nici mort, nu e nici viu. E între. Adică e între, da. Deci nu mai are probabil prea mult de experimentat aici. Poate. Da, la ce am observat eu la licăritul ăsta poate să fie maxim 3 ani. Dar mai mult de 3 ani nu, pentru că, cum să spun, la unii dintre ei cam 9 luni, când începe licăritul ăsta, că nu licăre atât de profund. Când începe licăritul ăsta, știi cum e, 9 luni îți ia să te naști, 9 luni îți ia să iasă sufletul. Nu este totodată, nu este brusc. Dar la el e, aș zice, maxim 3 ani. Mai mult de 3 ani garantat, nu. El percep puțin speriat de ceea ce se întâmplă. Hai să-i transmitem o informație utilă, Amalia și Mariana, prin voința ta, să-și caute
în adâncul sufletului toate valorile lui, toată libertatea, toată voința, toată puterea, toată iubirea, să-și cheme spiritul să vină cu el să-l sprijine, e singurul care îl va însoți cu iubire adevărată, cu sinceritate, ca să nu se sperie și să se bazeze pe spiritul lui, spiritul și sufletul lui. Sunt părțile lui valoroase, cu care rămâne permanent în experiențe de acum încolo. Și să taie cordonul cu el. L-a iertat, l-a acceptat așa cum a fost, l-a eliberat și s-a eliberat acum de toată această povară, Mariana. 1, 2, 3. Și a tăiat cordonul cu el. Da, cu toți a tăiat cordonul. Cu toți. Au auzit toți, probabil. Așa. Hai și la transgenerațional și după aceea mai mă uit pe puncte. La fel, transmite informații, doar că la transgenerațional percep că parcă n-ar vrea să-l deranjeze. O face foarte repede. Adică luminează, transmite informații și chiar spune tot ce am aflat până în momentul ăsta vă transmit și vouă. În schimb, e, cum să spun, se vede că lucrează pe ea, se vede că scoate din transgenerațional pentru că toți sunt foarte activi. E ca și când, cum îi cheamă, ei sunt acolo. Sunt foarte curioși. Adică toți sunt drepți, dar mai înghesuiți către ea, în sensul că ia să vedem ce mai face acum. Parcă așa, unii din spate ridică capul, ia să vedem ce mai face acum. Ia să vedem ce mai spune acum. Și percep că ea le-a adus conștientizări și lor. I-a făcut receptivi, i-a ajutat mult. Da, pentru că scoțând radiestezic de la ea, a scos și de la ei. Da. Părinții îi percep împăcați, blajini, puțin rușinați, puțin, cum îi zice, nu supărați, aș spune puțin triști pentru ea. Îi aud mama că spune e gânditoare la starea ei, e gânditoare la situația ei. Când spune la situația ei, mi-arată ceva de genul că e singură la vârsta ei. Dar chestia asta îți grijile astea părintești, știi? Da. Nu nimica, să-i transmită că este bine acum, că e în regulă, că a aflat cum s-a putut elibera și că e stăpână pe destinul ei de acum încolo, e liberă să-și experimenteze, le transmite și lor informațiile, să-și cheme spiritul și sufletul, să fie liber și ei. Tatăl ei îi spune că a făcut mai mult decât era necesar să facă pentru ei și ambii sunt recunoscători pentru lucrul ăsta. Tatăl ei mai spune că, deși ea nu știe momentan, totul e mai mult decât bine pentru ea și în viața ei. Doar să se bucure. Să se ocupe și de ea. Exact, are toate motivele să se bucure acum. Indiferent ce se întâmplă cu pământurile, din perspectiva asta spune că el vede altfel situația. Și mi-a plăcut o chestie, zice, auzi măi tată, în definitiv pământul e al spiritului pământului, nu ne aparține nicio bucată din el. Da. Ne bucurăm de el doar că trăim, după aceea oricum nu ne mai pasă ce se întâmplă. Asta a spus, astea au fost griji și atașamente pământene. Atât. Nu se merită să te ceri cu nimeni. În cazul ei chiar nu se merită, pentru că nu are copii, nu are moștenitori și nu se merită să se consume pentru aceste pământuri. Tatăl ei spune că a făcut-o pentru el. A făcut-o pentru că el și-a făcut foarte multe griji în timp ce experimenta aici. Doar că acum el vede altfel situația.
E ca și când a conștientizat atașamentul care l-a avut în fizic pentru pământ. Acum că sunt amândoi acolo, de ce nu a făcut ea copii? Alegerea i-a aparținut ei, datorită pactelor care le-a făcut. Aha, da. Bine. Îi mulțumește pentru informații. Dacă mai are ceva să-i spună, dacă nu să taie cordoanele cu ei. Mama ei spune, zice, să nu se gândească că acum nu mai iubim deloc. Iubirea noastră acum este și mai mare pentru ea decât a fost pe pământ. Pentru că acum vedem altfel situația. Tot acum, înainte să plece, de ce, dacă se poate lăsa de fumat, dacă își propune, dacă își dorește, dacă poate, dacă... Totul ține de voință, spune. Ea și-a dorit, dar nu a reușit să se lase de fumat. Și... Nu și-a dorit. Nu și-a propus, probabil, cu seriozitate. Ba da, și-a propus. Tocmai zice mama ei. Dorința aia trebuie să fie și-a propus, puternică. dar nu și-a dorit. Corect. Pentru că ea în continuare s-a simțit singură și are foarte multe momente în care se simte singură și îi spune că niciodată nu e singură și a început să râdă mama ei și a arătat către toți din spate și a spus, zice, de fiecare dată când lucrezi, radiestezi, zic, noi toți suntem cu tine, chiar dacă nu ne vezi. Pentru că atâta timp cât ne chemi și atâta timp cât chem pe cineva, acel cineva pe nume va veni lângă tine. Este imposibil să zici că ai strigat pe cineva pe nume și n-a venit. Nu există riscul să vină entitățile care îi domină la unii, care îi posedă? Ba da, bineînțeles, doar că ea știe să se protejeze, își spune. Mama? Zice de ea sau de Mariana? De Mariana. Am înțeles. Bun. Da, înseamnă că Mariana este la un nivel de conștiință destul de înalt. Cât are acum conștientizare? Cât avea înainte conștientizare, înainte de curățare? 78. Iată, destul de mare. Și energia sufletului o avea destul de mare, da. Bun, iată, singurătatea a ajutat-o în zona asta, da? Ca să conștientizeze, să-și îndrepte atenția către ea și să evolueze mai rapid. Că despre asta e vorba, să înțelegem cât mai repede. Când nu avem probleme cu copiii, cu familia, nu suntem împărțiți în multe, avem atenția pe noi și ne putem corecta, aduna și conștientiza realitatea. Să mergem mai departe. Hai, a tăiat cordoanele cu toți? Acum le taie. Așa, e eliberat, te-ai eliberat, ai încredere în ei, lasă-i în liniștea lor, de acum ai rezolvat tot ce trebuie să rezolvi, ce a trebuit să rezolvi. Mariana, te ocupi de tine de acum încolo și ai cheamă spiritul să vedem și dă-i, roagă-l frumos să te atingă pe o parte din corp ca să îl percepi, Mariana. De unde vine ea între timp să ne spui și nouă, Amalia, până îl percepe ea? De unde veni pe pământ? Ultima oară după Venus. Și de ce a venit? Să ajute. Are familie de suflet aici? A avut. A avut, le-a găsit, le-a întâlnit în viețile pe care le-a avut? Părinții ei. Da? Mulți după transgeneraționalul ei sunt venusieni. Predominant venusieni. Bun. Spune-ne, Mariana, dacă percepi atingerea spiritului. Foarte bine. Să-i dă comandă să regleze și centrii energetici, Amalia. Da, știu că ai lucrat pe ei, da. Mai le dăm o comandă. Și să mergem mai departe. Mai aveam eu un punct. Să ne uităm la ce are ea, pisic? Cățel. Zice că se uită, stai un pic, da, le luăm pe rând, se uită fix pe hol. De ce se uită fix pe hol cățelul ei? Vedea entități și vede entități și îl sperie entitățile care le vedea.
Îl speria foarte tare. El e și cam bătrâior. Are și spirit? Are spirit. Foarte multe coșmaruri percep că a avut. Cățelul sau ea? Cățelul. Aha. Și, de fapt, coșmaruri. E ca și când, în timp ce el intra cu fizicul în stare alfa, în starea de veche, în starea de somn, e ca și când percepea insectoizii în mod special când veneau în energetic să-i preleveze monstre de ADN și să facă experimente pe ea. Și e, cum să spun, modul lui de a urla era de fapt dorința lui de a-și anunța stăpâna, dorința lui de a-și ajuta stăpâna, dorința lui de a atrage atenția stăpânii că ceva e în neregulă. Zice, ceasul de pe perete, are un ceas mare pe perete și se termină bateriile foarte repede. Are vreo cauză energetică sau? Nu percep nicio cauză energetică aici. Ba da, unele entități care astea erau entități care se arătau și în fizic oarecum, adică aveau o putere de manifestare și în fizic. De obicei astea absorb curent ca să se poată manifesta. Se încarcă instant ca să se poată manifesta. De aceea sunt unele case la care pâlpâie becurile, de aceea se termină bateriile mai repede. Ei absorb energie. Ochiul drept afectat. Am spus de ochiul drept spus afectat. De ochi? Așa de bun. Și stâng. Stângul ce ai? Ochiul stâng? Văd în ceață. Da. Păi, erau implanturi, erau energii stagnante. Energia stagnantă a fost peste ochiul stâng. Implant a fost la colțul ochiului drept. S-a curățat acum totul, Mariana. Bun, mai avem cu casele, dar la sfârșit. Acum facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Mariana. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie curată, strălucitoare, care se conectează acum cu energia pură a Pământului. Cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc această frecvență cu care te încarci acum și tot corpul tău. Ți-l vizualizezi ca un canal de energie și umple toate golurile rămase după curățare și toate câmpurile tale. Și din creștetul capului un alt fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și cauți frecvența pură a sursei și conștiinței universale din care ai venit. Îți cauți matricea originală cu toate valorile tale, cu încrederea și puterea, inclusiv libertatea. Te întorci înapoi și activezi toate valorile pe care le ai în interiorul tău, activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. Inimă. Bine. Mergem și curățăm casa în care locuiește ea acum. Și vezi dacă are portaluri. Nu percep portal. Ba da, dar e închis, nu e sigilat. Pe hol. Pe hol? Și nu se poate sigila? Ba da. Probabil a fost închis de ea la curățarea spațiului, dar nu l-a și sigilat. Dar cățelul îl simțea. Bun. Mai are un apartament de curățat, să meargă și acolo? L-a închiriat, dar este al ei, pe numele ei? Da, dar deja plătește altcineva în spațiul respectiv. Nu ne băgăm. Și dacă ea nu stă acolo, n-are rost să...
locuiesc alți oameni acolo și plătesc pentru ceea ce folosesc. Deci, chiar dacă ea este proprietară în acte, acum stă altcineva acolo. Le încălcăm liberul arbitru dacă le curățăm spațiul în care locuiesc ei. Da. Spune, Mariana. Nu trebuie curățat dincolo. Bun. Mașina ai de curățat? N-am mașină. Bun. Am curățat casa. Acum mergem la robinetul abundenței să vedem cum se prezintă. Nu-l percep înfundat. Îl percep mai degrabă ruginit, dar curge. Dar, ce ar trebui să facă să nu să fie curat? Să-l curețe și pe o frecvență corespunzătoare și să vedem ce informație vine din frecvența pe care îl curăță, ce trebuie ea să facă, cum să fie, cum să gândească, cum să... Armonie. Armonie cu tot și cu toate văd în timp ce se curăță, că îi vine ca informație. Super. Armonie cu ea însăși, cu toate celulele ei, cu corpul ei, să vorbească, să-și trimită atenția către ea. Ea știe să facă asta, dar să continue așa, să vorbească cu corpul, cu celulele ei, să le mulțumească, să mulțumească pentru veniturile pe care le are, pentru evoluția la care a ajuns acum și cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare. 94%. Super. Metabolizare, cât are? 3 zile. Wow! Mai rar așa ceva. Mariana, cum te simți? Spune-ne. Mă simt foarte bine. Mă simt foarte bine. E o schimbare față de început, cum erai la începutul sesiunii și acum? Ai perceput vreo diferență? Am simțit un tremur în corp. Da, bun, un tremur așa, emoții multe și recunoștință. Acum ești liberă? Te simți altfel sau cum? Da, mă simt bine. Sunt eliberată de povara asta. Bun, nu mai simți atâtea emoții amestecate acolo, da? Da. Nu mai simți atâtea, da? Te simți mai liberă, zici. Da, într-adevăr. Avea dreptate Amalia. Te-ai recunoscut în descrieri? Da, mi-au curs lacrimi tot timpul și, într-adevăr, de recunoștință îmi curg lacrimile. E bucurie și tristețe în același timp. Gata, ai scăpat de tristețe, Mariana? Da. Ai doar bucurie acum. Te-ai eliberat de toate poverile pe care le aveai. Ai înțeles? O să reascult să înțelegi mai bine? Da, Mare. E o chestie. Vreau să-și duc atenția la chakra gâtului și la dosul palmelor, nu în palme, la dosul palmelor. Da. Atenția interioară, Mariana, în centrul gâtului ai zis? La chakra gâtului, la gât. Da. Și în dosul palmelor. Da, stai cu atenție acolo. 1, 2, 3. Mariana, rămâi cu atenție acolo câteva secunde și să ne spună Amalia ce se întâmplă sau și tu să vezi ce simți, ce percepi. Rămâi cu atenție acolo, la gâtul tău și la dosul palmelor și simte aceste zone ale corpului tău. Și ne spui dacă percepi ceva. Furnicături în palme. Și la gât? Și la gât am simțit un pic, dar mai puternic e la palme. Dă drumul, permite corpului tău să circule energia, spune-ne Amalia. Sau mai faci încă? Bun. Te lăsăm să faci până la final.
Gata. Bun. Ce s-a întâmplat acolo? Ne spui și nouă. I-am activat frecvențe pentru centri energetici din dosul palmelor și gâtul mi s-a părut că e puțin cam constrâns, cam înghesuit. Și la fel, i-am lucrat cu lumina care îi lucrează în interior, l-am lărgit, l-am dilatat puțin. În felul ăsta nu o să mai obosească, nu o să mai sufoce, nu o să mai aibă senzația sufocantă. Hai să-i mai scoatem și programul de tristețe, orice amprentă, oriunde s-ar afla. De singurătate, de tristețe, dacă mai are vreo urmă, da? Și dacă mai are ceva de scos, să scoată acum, înainte să ieșim. Orice emoție, orice blocaj, orice amprentă din câmpurile ei, emisferele să se echilibreze și să scoată orice undă de formă. Frica de bătrânețe o scoate din... Așa, da. Frica de neputință, tot din plămân. Frica de eșec și că dă greș, tot din plămân. Poți să spui așa? Nu-i mai percep că îi scoate nimic. Poți să-ți propui, Mariana, încă o dată să renunți la fumat, dacă îți dorești, din acest moment, să nu mai simți nevoia să fumezi, să nu mai simți plăcerea, că nu mai simți singurătate, tu ești importantă, tu ești o scânteie, tu ești lumină, tu ești creatoare, tu ești mândră de tine, la modul cel mai onest, așa încât nu mai simți nevoia de acest viciu care te afectează, iată. Bine, ne dai acceptul de publicare? Da. Mulțumim. Dacă mai ai întrebări, dacă nu, închidem aici. Nu mai am întrebări. Nu mai am întrebări. Bun, ne deconectăm de toți și de toate. Închidem toate portalurile, tăiem toate legăturile. Curățăm câmpul de lucru.